Hai și bea aici ca să conduci beat. Dă-te, că asta fac. Băi, Hai, ține-o de când. băi, ce burăște ăsta cu ei. Eu las cu... Bă, cumva am ajuns am pe beri. fundul navii, dar nu știu cum. Strâng din bun. Ha? Pe aici, pe aici, pe aici. 033 Băi, ca băi, bă. Mamă, nu văd nimic, am pui. Și uite, l-am făcut așa și intră perfect. Ești bun. Bă, hai sus să vedeți cum intru pe băi, un sunt portal pe biat. acolo. Cu ăsta burăște și pe în același timp. Hai, Hai să conducem, frate, hai să ridicăm ancora. dă-te. Hai, Hai că eu vreau să... nu suntem A, da? prea mulți, frate, de acolo. Ia să conduc și eu leac. Bă, dar de ce Ia, să da, bag ia, așa? Băi, cu ei nu pot să ajung cu ei. Lasă-mă, dă-te. Băi, asta randeaua. Ia. Bă, nu pot să ajung. Băi, frate, să conduc și eu leac, frate. Costin, lasă și pe ăsta să conduc, Alec. Ia. Vreau să Vai, ies mamă. sus. Ia stânga, Ups. mapă. Vezi că te Ce portal? pe acolo. E în față. Ia dreapta acum. Stai așa, Băi, că te coaie. ridic astea ca să vezi. Dă-te, frate. Dă-te, că la mine e rupere. Dă-te, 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 dă-te. Dă-te. Bă, nu pot, mă, nu pot să urc o barcă. Ia dreapta maxim, să intrăm în portal. Da, boss, da. Am luat dreapta maximă. Bun, hai așa. Bă, ăsta borăște, cu care borăște cu aia? Ăsta, Costin? Andrei. Costin. Eu am borât acum. Nu, Costin. Da, Costin borăște. Acum stai că ai intrat în portal. Ah, le-am mâncat pe toate. Hai. Mamă, acum trebuie să așteptăm să vedem ce se întâmplă. Bă, ești prost. Ia să mai beau o bere înainte de misiune. Ia, hai că suntem 4, dă-te. Se că a plecat. Uite, merge busola. Vrei să mergem Veniți în în față? clan. Merge busola lui Jack Sparrow? Da. Boss, hai veniți în clan să facem concert. Da, trebuie să mergem în față, stai așa. Merge singură nava oricum încolo. Hai, Hai să hai. facem concert aici. Băi, ce... Voi la Eu voi când la la ce cântați? Bandoleros, Voi la frate. Eu Bandoleros? când... Da, Eu tu când ce la din asta. Nu, eu când la asta putem. Până asta. Astea-s doi cu aia. Stai că cânt eu la tobă. Ia uitați-vă o leacă în față. Cu aia ești prost, ai ieșit. Da. Ce, eu? Ah, Stai că poți ok. dau rejoin. Stai așa. Connection to the... connection to the server has been lost. Gen, uite, iar a luat busolara asta. Dar nu faci, trebuie să... Bă, ești prost de Erau corăbile aia astea. De an... Da. Ia dacă mă arunc în ea să văd ce se întâmplă. A, nu pot să mă arunc. Nu. Stai că mi intru și mie acum, apoi. Ce Nu, s-a nu poți să te aruncat? arunci. Eu. Nu, mi-a ieșit mie din joc, nu știu de ce. Mm. Și connection has been lost. Ia, Mamă, frate, dar vreau și eu să fiu acolo, frate, că se întâmplă Ce ceva. fac? It be too Mă duc să-mi pun late și celălalt to cu lapte, look, până să course, revin. lady. And there be plundering pirates lurking in every cove. uite, e o fantomă aici, că urcă sus. Ia veniți. And mark well me words, lady. Uite cum urcă. Dead men Uite, stai. tell Nu, no a dispărut tale. acum. Urca pe aici, așa, în sus. Vino corabil. Uite corabil. La neagră. Înainte trebuie să mergem, nu? Păi n-avem altundeva. Ce cântă omul la Bandoleros? Este boss. Ia, happy birthday. Bă, frate, dar mie mi-a ieșit și nu vrea Băi, să intru la coaie. loc în joc. Bă, Dacă se întâmplă, Gama și pula. ce se întâmplă? Mi-apare aici searching the seas și nu se mai întâmplă nimic de aici. Mi-apare că intru de atâta timp. Mă Păi aștept nu, ăla? stai că la tine s-ar putea să nu intre că suntem noi aici într-un cineva.
Sunteți gen în Da, suntem cutscene din ăla cutscene. sau vorbește cineva sau așa? Nu, ce plimbă Nu, barca. trebuie să intrăm într-un portal. Păi da, mă. Dar tot ar trebui să-mi intre, adică pula mea. Ia, da, Ia acum încearcă încerc. acum. Gata, și setting, gata, uite, acum Bun. acum mi intră. Nu, Alex nu are jocul ăsta. Nu, că era o melodie mai așa. Care era, mă, una mai groază Gata, așa. mi-a intrat. Mi-a luat bucul la razna. Uite. Bă, dar Bă. trebuie să unul dreapta, oleac, că intrăm în stâncă. Bă, Dă-te. Băi, să-mi bag pula. Dă-te, frate, dă-te, lasă-mă cu mine. Duceți-vă și reparați. gata, Bă, că dar- am reparat, Ancora. trebuie doar scoasă apa. Hai jos, la asta că scot eu apa de jos. Am și reparat. Hai, gata, hai să ne jucăm fără prostii. Hai, gata. Bă, de ce-am lag? Hai că am scos și apa de jos. Dă-te, Bă, Ia stânga, că este... Băi, cu Costin, iar te lovești. Frate, Jack știu, Sparrow. dar n-am ce să fac, e mare barca. bă, cred că eviți. A, Până în nu, stânga. Băi, hai, frate, ia, pune ancora, mă, băi. Dați așa, mă. Drumul de cineva care vine acum. Trebuie să lăsăm din frunze Stai jos. Vine cineva. Așa, Eu mă sună de jos telefon. plecat. Matei, probabil. Matei, știi că vine? Cred că da. Dacă nu e garda. Ridică-și pe alea. E prima dată în viața mea când sper la ușă să Ia fie dreapta, Matei. ia dreapta. Chiar Matei, din toate posibilitățile, chiar Matei. Lăsați-le doar pe alea după mijloc frunzele. Așa, ia dreapta. Mai ia apă jos? Nu, am scos eu tot. Bă, Coste, tu ce faci, frate? Vino și dă un help. Omul stă și cântă. Hai, vino, veniți să ridicați. Ia, stai tu acolo. Să ridicăm ancora. Costea, vino și ajută pe ăsta să ridice ancora. Andrei, tu ce faci, frate? Unde ești? bă, da, uite, e un portal în Ești față. sus, omul. Vino, frate, și dă un help. Unde arată Gen un bustul portal în ăla? față, mă, uite, îl se vede. Pe tine A, l-am da? ieșit. Uite, trebuie să o luăm cum ar veni în dreapta. A, Ia, uitați-vă la Da, busolă. mă. În dreapta trebuie. Dreapta, ia dreapta, Max. da, Uite ce ia dreapta, Maxim. E la Maxim. Da, bun. Trebuie să mergem pe drumul, pe partea asta de aici. Da. E PUBG-ul gratis, Steam. Știm. În față ridicați Poți să... pânzele. Astea Poți să îndrepți, de un drept, dar crezi că asta se Pe stânga, pe stânga, pentru că e o leacă Ia. stânga. Hai că merge. Merge așa. Ridicați-le pânzi, nu, alea de sus, alea din față. Astea din mijloc. bă, și aici trebuie să... Vezi că Trebuie să stângă aici. trebuie să faci stânga. Da. Stânga? Da. Băi, la prima seară, băi, am zis, Ok, așa tare eu mai mult. E ok, ok. Mamă, cred că apuci. Oprim aici. Da, cred A, că bă, e da. înșuitor. Nu știu, eu zic să te duci să vezi. Și acum, În dreapta trebuie. Hai, Dar nu la dreapta acum, nu la dreapta acum. stai, îți zic eu când. Trage-o la că stânga mai întâi. Puțin, ca să poți fi curba asta cum trebuie. Așa, acum trage dreapta. din față, frate. Nu, trebuie în dreapta.
Acum face dreapta. Dar tu nu știi și nu știu ce mai faci. De ce mai ăștia sunt deja în dispeție? Acum? Stânga. Da, hai Stânga? da, apare. Stai. Da, stânga. Da, ia stânga acum. Ce cauți aici, Mati? Ai vreun stop? Da, nu, n-am văzut. Da. Aici? Ai venit să vezi fața lumea? Da. Așa. Cred că o să ne lovim de piatra Nu ne asta. lovim Ia stânga mai tare. Asta e frontul tău? Aici, stânga, în spate. Asta e frontul tău. Ba cam ne lovim, fratelo, eu mă duc jos să repar. Nu pot. Uite că nu ne-am lovit. Altul e. Nu știu. N-ai lucru pe el. Uite ce la limita în Șofer. trecut. Nu cred că trebuie de afară. De ce? Mamă. Ia stai, oare trebuie să oprim? Bă, fă aici dreapta, undeva? mă. Mi-a făcut făcătură. Da, bă, ia și bea. Că sunt doi care ne așteaptă aici, Da? ia? Lasă ancora. Mai avem barcă din aia la spate sau... Da, Pe- am oprit aici, lângă ei. Erau două fantome aici. Trebuie aici? Aici cred că trebuie să oprim. Ia, hai încoace. Mai trebuie, frate, mai în față. Pentru Da, ce? vedeți cum... Dar erau două fantome aici, am Da, crezut că la aici așa. trebuie oprit. Asta zic, de asta am crezut că aici trebuie oprit. Ia stai să ne uităm, Hai. alea. Hai să ne urcăm înapoi. Că nu e aici. Țac. Păi ce? Am mai nava. Soarele. Trebuie... Hai să ridicăm ancora. Hai, Costa. Sunt curios cum se ridică în 4. Nu asta. Hai că... Rapid. Cenii. Uite alt portalvăr. Fă... Da, uite. Acum am atins. Stai că ne-a Să lovit. oprim voi. Mă duc eu Vezi, să trebuie repar. să faci dreapta. Cred că... Acolo, știu. E un portal acolo. Ia apă de... Hai că am luat-o eu, gata. Era plină toată asta și cu o Acum găleată ia de cu apă stânga. am scos tot. Un zid, ai văzut? Ai văzut băieții? Nu, ce? Da, tapa în zid. Da? Da. Ia, hai. Bă, dar cum pula mea intră tapa noastră? E cam mare. Bă, chiar era nebun cu să... Ba nu, mi-a arată dreapta. Bă, poate Așa, ceva cu bă, casa bă. asta, poate ceva cu casa asta. Oprește. Ia intră, mă, nu, intră. Nu intra. Stai că poate ceva în casa asta. Bă, stai o leacă. Păi, dar eu de fiecare dată... A, nu e Nu, aici. nu e nimic, bă, pula mea. Ce pula mea. Nu, frate, aici trebuie să mergem. Stai așa, poate arată, ia, stai alea, că am uitat o leacă aici, ba nu, uite, ia Da. hai pe aici. Uite aici, veniți Pe în aici 4. trebuie, pe aici trebuie. Da, hai pe aici. Ia uite, Vedem. Cred că după aia trebuie să intrăm prin portal, poate. hai veniți? Păi țin ancora, țin asta. Uite aici. Da. Ei, Ce dracu e aici? în spate mi-arată. Cred că în navă, nu? Ar trebui să fie Probabil. ceva. Uite, Hai. e aici, e sus pe navă e. Și cum urc acolo? Uite așa. Da, nu? Sus? Sunt doi scheleți aici. Ia, ia stai, da. Stai, Da, aici. e așa. Flame of Soul. Ia uitați-vă acum unde trebuie să mergem. Iar nebunit. Înapoi. Înapoi? Da. Cred că trebuia să luăm, uite asta, cum îi zice... Ia uite Latera aia. Eu ce știu la mine Costina asta. Da. Mhm. Nu, dar uite, vezi Ca lumea. ce lampă am? Ia uite-vă ce lampă pe Respect. ecran.
Roșu la. Dar pe aici cum mai urci? Hai bă, Costin, ce faci? M-am bubuit, stai că nu vrea cu lampa asta. M-am bubuit, frate. Ăsta nu poate să urci. Nu pot, frate, să urc. Gata. Gata, hai. Acum cred că te suntem în portal. Nu, stai. M-am dus și Nu la ridica casa aia, încă. nu-i nimic. Păi acum Ia stai. arată pe busolă casa. Dar nu ridica ancora. Dar nu, e ceva aici, bă, e ceva aici. Ia, hai. E nebuna aia. Ia stai. Că se mișcă busola dacă stați aici, dacă vă dați stânga-dreapta. Da, îmi arată să mergem încoace, uite. Păi nu, că se mișcă în funcție cum te miști tu în jurul ușii astea. Da, chiar. Oare e ceva de sub ea? Dar nu pot să ajung de sub. Ia țineți o lampă aici la ușă. Am ținut. Ah, gata, știu. Mhm. Da, Gata. da, bună, Și pune și aici, pune și aici. Uite, Mai e? uite, s-a schimbat. Oh! Ia veniți încoa. Du-te jos. O, n-am Ia. și istorie. Ia busola ce zice? Să mergem la portal. Da, Ok. da, hai. Da, așa ne arată busola, hai la portal. Ah, ba nu! N-arată asta. N-arată să Uite, mergem la da, portal. ne zice la ăsta, stai așa. Da. Ne zice să-i aprind asta. Ia stai. Cum în spate, ia veniți în coate. Uite la asta, la... Mai e unul pe Uite, aici. Bă, mai e asta, unul, asta. asta aici, Da, frate. da. Aprinde aia. Aprindeți... Lua asta. Lua asta. Gata. Și acum... Sus. Who on this one play all animals and make Roma Ba nu, stai așa. below or below. Mi arată să merg în spate. Good fight. Uite la asta de aici. Până la urmă. Uite, aici mi arată să fie. Da, și nu e. La asta de aici. La baba asta. Deci hai să vedem ce se întâmplă. Soldier, Da. Da. what's become of my ship? Barbosa. E Barbosa. O să-l fac pe Barbosa să nu cap. L-a dat pe Jack Sparrow. Așa, da. Da, acum vreau să trag un pumn în jos. Busola. Hai, să deschis și aici, cred să. Uite, s-a deschis portalul. Da, chiar, uite, fac test Dar 3. trebuie să mergem în altă 2000 de parte. cox. Nu, acum trebuie să... Da, trebuie să mergem în față. Navigăm. Da, hai în față. Hai să Ia ridicăm. dreapta, că e aici, în stâncă. Da. Deci nu vrei față. Ia. Nimic nu nu pară. Ne-a dus banii? Da. Da. Ce a zis că e dus Costin, ia stânga. Hai, dar ce s-a întâmplat? bani? Hai să două. Ambele erau diferite, eu nu m-am uitat la ele. N-are dat cum să Mama aia de la Erau Gândesc. diferite, băi. Unde trebuie să merg? În Da, față. În față, dar vezi că ori pe stânga o leacă. da, două când a fost mea și poate o vezi. Nu am știu. Și lasă, scriu-o acolo. Le dă mesajul vărul ăsta, ca și tot e frică. Vărul se teleportează, de la la așa la apartament. Mai trage o leacă Ceea stânga, ce a? După aia în dreapta.
Vrei să mai faci combinații? Mai faci combinații cu comandă? Depinde ce vrei. Bine, acum nu vreau nimic. Hai, păi când o să vrei, nu zici ce facem. În fața ar trebui să mergem. Da. Insula aia mare din față, deci din ce cred eu. Ia stânga o leacă. Dar n-ai cash? Cum n-ai mă cash? Nu e și voi ancorat. Bă, ce mă de aici cu cheftul? Deci mi-ai trimis 59 de lei, ești trut? Da, băi, aici. Stai leacă. N-ar spui bani preborut. E ceva castel ce acolo. Da, văd că ia stânga o leacă. Da? Și... Uite, trebuie să mă simt ca fantom. Ca să... Ia stânga, frate, tare. O, stai așa, că o parchez. Ia, să zici când să dai... Acum. Când dau ancora? Hai. Acum. Bine, hai. Mai trebuia o leagă. Hai, lasă așa, hai. Da, cu așa. Ești un cărmaș prost. Nu, voi, dar n-ați pus ancorat bine. Păi ai zis acum de 2 ori și am pus-o 2 ori. Păi n-am văzut, Și frate, nu era casele departe. mare și că nu am nimic în bani. Asta. Dă trebuie să vină, acum. A? Uite ce Trebuie să te duci. Bă, ar trebui să... Hai că mi-arată asta în spate aici. Ia, stați așa, uitați-vă la... Ia. Mi-arată la scheletul ăsta, stai așa. Nu, frate. Ba da, Da. uite. Ba da, uite. Ia și acum fii atent. Uite, vezi că sunt lumânările astea, cred că se le-a prins. Da, s-au prins. Nu, trebuie să mergem. În față, înainte. Uite, trebuie să aprindem astea. A, s-au aprins. Hai că cine a pus ăla? Bă, Costin, Da. vezi ce combinații și mai am făcut ieri? Ia uite. Am la 6 grame cu Dan 200. Și le-am vândut și am făcut 2 milioane. Băi, cu aici și acum filmam și voiam să spun pe YouTube. Ah. Da, n-ai zis. Da, oare să ne arăcăm aici jos? Cred că da. Ia du. Mai trăiești? Să-i apă aici. Ah, da? Bă, ce mișto, bă, melodia asta am auzit-o undeva, dar nu mai știu unde, la o reclamă. Nu. E pe TikTok. Da, da, chiar. Uite, trebuie să citim aici un jurnal. Bă, cred că trebuie să ne scufundăm, cred că trebuie să Ia, mergem da, aici chiar. în jos. Da, Uite ceva aici. Eu... Bă, stai așa. pick up lockpick, am găsit o cheie. Am luat. Și? Am găsit Ah, ceva, ia stai, da. văd că, uite, pe aici așa, ați văzut? Pe. Sunteți. Eu citesc un jurnal. Bă, dar lasă jurnalul, vină cu frate. A, și aici ai... Te să faci lockpick din ăla, cred. Da, Nu știu cum. da, pick lock. Gata, hai că am Bravo. deschis. Păi și am ajuns înapoi aici. Combinație. Ce-am făcut? Păi am ieșit. În față. Unde ai ieșit? Am ieșit de Aici, uite, acolo, frate, dar Wanted n-aveam Jack cum. Sparrow. Dead or Alive. Ia. A, și aici mai trebuie să facă... Aha. Uite, uite. Jack Sparrow. Ia stai că deschid și ușa asta, stai așa. Deschide. Dar nu arată aici. Ia, hai Nu în arată sus. la ușa asta. Nu contează, hai să vedem ce e pe aici. Uite, văd că... O sus. Arată să mergem în sus, da. Păi dar n-avem unde. Ba nu, nu în Uite sus. pe aici, cred. Uite, frate, uite pe aici, că am lăsat eu aia jos. Vedeți? Da, pe aici sunt și eu, vor. A, uite mă, pe aici, cred. Deci stai așa. Nu, am căzut. Așa. Deci tu cum arunca, mă? Bă, cum urci pe asta aia? Ce faci, mă, nebune? Vezi, mă, du-te pe în aia. Păi cum ați urcat acolo? Sincer, nu știu. Dar nu cred că merge schema aia, băieți. Dar nu, da, nu cred că e bună schema. Nu, nu merge.
Eu cred că... Uite, stai așa, că cred că m-am prins. Stai așa. Deci te urci pe asta, de aici jos. Da, cred că pe acolo. Așa. După aia pe aici, uite. Ia, pe aici nu-i nimic? Bă, dar Edi, unde ești? Băi, cum ai ajuns acolo? Băi, frate, am luat-o pe aici, pe scări. Uite, pe aici. Păi cu aici nu alergă ăsta ce mă enervează. Aha. Unde e ăsta de vorbești? Băi, what? Nu știu. Nu mă, trebuie nu pe aici. Ia veniți pe aici. Ok. Dar nu nici aici. Nu-i pe acolo, trebuie să fie ceva morți. Treabă. Da, mă, căutați o... Bă, eu am aprins, cale ca să urcăm și- am aprins-o din asta. Uite, s-au aprins mai multe, veniți aici la mine. A căzut ceva, a căzut un jurnal. Stai așa. Nu, e pula mea. Țac. Bă, noi trebuie să ajungem undeva sus de tot, din câte văd. Păi observ și eu. Ia stai mă, să mă mai duc o dată să mă uit. Deci dacă o luăm pe aici Costin și după aia de aici unde ieșim. Cred că Ia știu eu. boss. A, uite mă, uite. Aha. Da, mă. Trebuie să te bagi într-o cușcă din aia, ia, bag-te în Leu, cușcă. stai, cum e buchit. Merge? Te-ai băgat? Ia să te urc. Da? Bă, pe unde-ți intrat? Stai așa. Stai, ia, vină cu Andrei, te urc și pe tine. Intră în cușca aia. Hai. Gata. Hai că o să te urc. Păi și eu cum ar trebui să urc? Putem să dăm și noi de aici. A, da? Bun. Stai așa. A, uite aici altul. Bă, lasă să dau un smoke ăsta. Acum lăsați-o în jos și băgați-mă și pe mine. Da, frate, hai. Nu, fii atent. Sau... Haide. Stai, hai, dă-i. What about me final meal? I fancy a roast chicken. Dar care e ăla de vorbești? Bă, am căzut jos de tot, coaie, băga mea și Era pula. în spate. Bă, am căzut Boss. jos de tot. Stați așa, bă, mai ridicați-mă și pe mine o dată, coaie. Hai. Îmi zici când. Acum. Ia, stai. Bă, veniți pe aici. Da. Uite pe aici. A fost acolo. Hai. Hai să iei. Not the cage! Anything but the cage! Ma. Am sărit de toți bani. Ia, fii atent. Pune-te pe plăcuța aia. Nu merg. Mai în stânga. Nu, Edi, nu cu a. Și pune-te pe placa aia, așa. Așa, și? A, nu te-am salutat eu? Bă, stai așa, Costin, trebuie să urci iar la loc. Da, bă. Nu, vino, sari în coadă. Bă, deja m-am stat și undeva sus. Bă, da, stai așa, Costin, cred că trebuie să vin să te ajut acolo sau? Da, frate, ar trebui. Cred. Ia să cealaltă, că am găsit aici o încăpere. A, uite, trebuie de pe ce buton am lanterna aia? Eu și 6. Nu merge. Stai așa, Costin, că mă întorc acum și te ridic. Deci mi-ar să dau foc la ceva, dar nu merge. Păi aprinde lanterna.
R. Dai bă. R și dai click dreapta ca să aprinde. Dar unde ești tu? Stai așa că vin Băi, și și pe eu ăsta că e acum. ceva dubios aici. Dar unde ești? Sus. Nu te văd. Unde sus? A, sus, tocmai ai ajuns acolo. Bă, m-am urcat pe o chestie de aia cu scripete. În față, aici. Pe aici? Dar pe aici tu cum ai sărit? Nu, pe aici? Uite la Stai. noi. Uite-mă la chestia asta. Haide. Ți-ai S apăsat. Hai, dai. Și uite, gen, fii atent, am aprins chestia asta, apăs pe F și are așa o lumină, știi să o ghidezi undeva. Nu-mi dau seama unde. Ia Deci dă-te. stai așa, hai să ne uităm pe buzolă, boss. Uite, am văzut eu. Sus, Nu merge în stânga, merge doar... A, ba da, cred că merge din partea asta. Da. Păi da, asta zic. Stai așa. Uite acolo. Oare? Sus. Da, așa, bun. Gata. Da, uite, vezi? Așa. Stai, mi se pare că trebuie să mai căutăm din astea. Uite, mai este una. Ia stânga maxim de ea. Și eu o mișc sus-jos și unul o mișcă... Hai mă. Sau ia, hai. Ce stau bărbații. Ia stai. Hai Costin, mișcă în stânga acolo. Hai că mișcă de... Eu mișc sus-jos și tu din... Sus. Cred că mai e una tot așa în stânga. Da, mai e una în stânga. Da, am bă. văzut-o. Hai, mișcă. Nu În stânga. Nu poți? pot. Gata. Bă, dar n-am binocul din ăla. Gata. Mai trebuie să mai fii? Dacă nu se întâmplă nimic, da, este să ne uităm. Mai e în Uite. stânga. Uite-o jos. Unde e aia din mijloc jos. A, da. Da, chiar. Ia, hai. Ah, Hai, dă-i. Bă, mai era una mai în stânga. Da, dar stai așa că mai e una acolo. Deci mai în stânga În în stânga tot. max. Uite, vezi, e printre astea două. Aha. Ai văzut? Uite acolo. Da. Mai... Ia stânga așa, stai. Mai ia Mai dreapta. în dreapta. Aia. Mai ia dreapta o leacă. Gata. Gata. Mai e? Nu. Stai așa, stai că se mută asta singur sau? A, Nu, nu. eu. Corăbii. Uite, vin cred două că- corăbii. Vin două corăbii de acolo. Cred că ambele Trei. pot. Ia să vedem busola ce zice. În spate. Bă, erau niște tunuri pe aici, Mi parcă, arată sau... aici. Hai să ne uităm să vedem ce se întâmplă. A, sunt pe Fantomi. care se bat cu ăștia. Vezi că trec și prin nava noastră. Nu, vin aici la noi să ne batem cu ei. Ia hai mă, olea. Hold up, lads! Company's here! Thank you kindly for lighting us a path. And now we're here to collect the man what Captain Barbossa's been searching for. Uite, este aici jos. Spar! Mai am trebuie să tragem cu frate. Tu să ești aici jos. We are officers of the Spanish fleet! Ah, da, chiar eu. Sper să că ne-a săzut. With pirates! Well, then what lives as soldiers in Barbossa's waters soon finds they dies as soldiers. Bă, And le-am if that's the căzut. choice you made, open fire! Fire! Îi bagi de jos, Andrei. Ha? Zic, tu îi bagi de jos. Ce bagi de jos? Trebuie să trag furtunul. A, uite că, în gen, cați, uite, vezi că trag și aia din alte paci, trag și ăștia noștri din ei. My name's Black Dog Brian. Bă, urcați-mă și pe mine. First mate to Captain Poți să Barbossa. duci și ridică-ți. Here in search of the traitorous wretch, Jack Spar. Judging from the trinket on your belt, you know you're both out for the Stai că n-am urcat. Phineas, famous compass. Mai ridic o dată. Tell what's real and what's not in these here parts. When we find Jack Spar takes his treasure, we'll finally be free of the Trebuie la vot. I'll be sure to tell Barbossa all about how we cruised on this very beach. Throw your blades, me hearties, and show 'em what
perete sunt. Zic să ia jos. Vin aici. Am pregătit. Deci noi acum ne batem cu ei? Nu știu, ia hai să vedem ce se întâmplă. Am tras într-unul și s-au blocat. Uite, mi-arată busola în față. Da, hai să te batem Ia, cu hai. ei. Cu ei, nu? Bă, da, uite, dacă m-am împușcat de aici, hai jos. Hai jos la ei. Am omorât unul. Too slow. Barely escaped. Unul bine. You'll not be leaving here. Mi-a I fight to be mai true. perfect. Fair warning. I don't give up. Not like this. Poți să pun și de skill, frate. Astea de armură. I see you've got more spirit in you than those carrying De armă. locked inside their teeth. Give them no quarter, ladies. We've a fort to claim. Ia-o pe navalul ăsta. Nu, uite că au mai venit ăștia aici. Mamă. Bă, ce mulți sunt. Bă, de unde v-ați făcut A, armura? treci prin ea. De unde a făcut arma? Armura, ăsta, armament. Glanțe. De aici. Fix de unde sunt eu, de aici. Stai că nu te văd. Băi, ce mi-a fost bucată. Mamă, dar ăștia-s rapide din astea. Da, e mai ușor Dar să-i așa eu bag mă cu sabia într-o pe bucată. ăștia. Da, e. Așa, în toate direcțiile. To be living's to be weak. Surrender. Niciodată. Că eu nu-i văd pe ăștia. Da, stai așa, că cred că îl fac. A, că au mai venit. Shitness! Fair warning. I don't give up. Frate, nu-ți fie frică. I'm just getting started. Bă, ce bucată Da, mi-a mi-am dat. făcut. Aveți și mâncare pe aici. Da. I'll run ye through. Hai mă, nu mai bag mult pe ei. Știm cum jocul ăsta îți mai sper abonament. Fair warning. I don't give up. I fight for me crew. Not like this. It's been a while since my crew had a tussle this bad. I'd be a fool not to take part in the fun myself. Not bad, friend. Bă, Andrei, lasă-mă să fac, mă. Eu te las pe Samari, le-a făcut Samari. Bă, ori. Uite-l, să facem pe ăsta mare, frate. Bă, hai să batem cu aia mici mai întâi. Bă, ce barează dracul ăsta. I'll send Star your regard. Unde e, mă? Unde e la marele? Bă, ce bucată Să mi-a dau tras, dodge, dracu, frate. uite-l aici. Uite-l aici. Hear me? Unde e? I'll send Star your regard. Uite-l. Suntem moși ca pe viață. Bă, ăla, și costim. Living out Eu no nu mai am viață. Bă, cum îmi fac Mănânci. viața? Mănânci. Apeși Q și 1. Mamă. Ești în butoaie. Atunci Nu din am butoaie. Bă, uite aici, frate, uite aici mai ai. Ah, gata, gata. Bă, have no bă, business here. uite Da, aici, da, da. butoaiele astea aici, frate.
Da, da, da. Te mai ești aici? This fort will... Back to the ship, you Uite, mi-a dat 5 bănuți galbeni. Sparrow's not here. Da, da, There's da. no reason we should linger. Da, cred că da. But know this. If you continue to meddle in Barbarossa, Seama cu ai cât mă ține. Am văd. there'll be no power living or Stai așa, dead. văd că that'll dispar nave. save you Vedeți from cum mai my blade. dropează fantomele niște punguțe așa să le luați. Gloanțe. Sunt cu gloanțe, nu până te ajută. Ah, guranțe. Bă. Este bani. Gata? Da, ia să vedem ce trebuie să facem acum. Ia să vedem ce în busola. Busola zice în dreapta. Da. Cred că Înainte. trebuie... Barca sau... Uite pe acolo, ia. Da, cred că să mergem încolo. Hai, stai la Hai bani. cu barca. Oh, am făcut level 28. Eu am 16. Unde văd levelul? Mi-a apărut jos acum, când am terminat misiunea, ce level Ah, avea da, și și mi-a pe părea că e da. 28. Am făcut și niște bănuți din aia gri. Îmi trebuie 500 ca să... Îmi trebuie 500 ca să-mi cumpăr maimuță. Am vreo 200, ia am 201. La 500 îmi iau monkey. Monkey galben. Nu vrei să împingeți de... Ba da, ba da, ba da. Acum Costea, tu văd unde ești, așa. bro? Te pap. pup. Unde mă ăsta? Trebuie să o iei pe acolo, uite, gen, cred că drept prin față, zic eu. Mhm. Da, printre alea două de foc. Între timp îmi fac o țigaretă. Bine, nici nu-i profund să-ți barbă ăsta. Unde e? Bă, dar ești nebun că ține ceva misiunea Păi, asta. cred că o să stăm mai mult. Uite, Cred că mai stăm o oră. Da, abia început, nu? Păi nu avem mult de când am, gen... Nu mi se pare că Asta am zic, citit nu mult. s-a întâmplat nimica. Asta zic. La aia de tura trecută, bă, cu astea pe care am făcut toate... Ne, a au durat o mai grămadă mult că aveam aia. și puzzle-uri. Da. N-au rupt puzzle-urile alea. Da, mă, coaie, băga mea și pula. El de Mi-au puzzle. dat grea, grav Mi-au dat la- tare față. Mi-au dat la cap tare. La temelii. Emily. Eu De de aici- ceva aici. A, e asta. Tot în față, tot în față. Ba nu, ia Se stai, ia schimbă. stai. Ăla. Stai că se Dreapta. schimbă. O leacă dreapta aia. O leacă Da, am dreapta. văzut. Eu, Uite, eu- la neagră. Opa, opa, asta e așa. Că a apărut un alt. El bandoleros. La neagră. Da, e perla neagră aia. Ține după ea. Cred că trebuie să intri pe acolo, vezi, prin... Nu cred că o cu abia noastră. Cum se numește pe abia noastră? Trebuie să intri pe acolo, vezi, după ea. Vezi că acolo ar trebui să fie și el, barul. Auzi? Iubire, dar mine curat. Costin, ia-o la stânga. A, stânga? Ține după perla neagră. Tot O banaba aia. văd. Ce? O văd. Băi, ce Ah, pula ține mea pe aia, are mă bă, ăsta? What the fuck, Nu. am 2 FPS-uri cu ai. Tot o Da, randeau. cum arată, nu știu de ce. Este. Vezi că poate e de la net, că și mie îmi făceau Care odată așa. treabă. Mai dă o leacă stânga. Mamă, poate vântul pic din spate. El bandoleros. Poate vântul perfect. Pula mea. Ia dă cu presfirmare.